Să vedem noi. Băi, păi nu e la mic adică stai că vine. Vine Cristi acum, ia să-l vezi, ia. Ia să vezi, ia. Chiți, chiți. Ia uite-l. Ia uite ce avem noi. Ia uite. Ia. Încet. Ia uite. Hai, hop. Mamă, doamne, ce viteză are. Ce viteză are. Știi cum se spune? Căprioarele n-au timp să stea la țâța mamei să se alimpe. Aha. Trebuie să bea repede că vine lupul, știi? Gata, vine următorul. Așa, stai acolo, nemișcată, că vine acum. Acum, stai așa. Stai așa că vine acum. Da? Ce cuminte ești tu? Vezi ce cuminte ești tu? A, stai că îl încălzește acum. Lupul. A venit lupul Fămistul. Lupul cu lăpticul, ia. Și pe ăsta tot la fel îl ia? Da. Opa, Nu a s-a mai rămas puțin. Hai. Bravo. Acum hai să